Sunt Cristian Sima și vă aflați pe canalul Feed Your Greed. Astăzi, povestea se referă la cel mai mare gestionar de averi din lume, banca elvețiană UBS, Union Bank Swiss. Ce vreau să vă spun este că toată povestea asta am conceput-o după ce am citit cartea lui Bradley Birkenfeld, Bancherul Diavolului. Cine-i Bradley Birkenfeld o să vă spun un pic mai târziu. Cert e că UBS provine din mai multe fuziuni de bănci. Swiss Bank Corporation se înființează la 1862, acum mai bine de 150 de ani, între fuziunea mică între o bancă din Winterthur de lângă Zurich și o altă bancă din Zurich. Devine o bancă care reprezintă secretul bancar elvețian. Foarte multe capete încoronate devin clienți ai acestei bănci. În același timp, înainte de primul război mondial, la Basel se naște Union Bank Swiss, o altă bancă care îi va fi concurent lui SBC până în 1998. când va avea loc marea fuziune dintre UBS și SBC. Culmea e, deși numele s-a menținut, și anume UBS, este că SBC-ul a cumpărat UBS-ul și nu UBS-ul SBC-ul. În momentul în care se discutau condițiile de fuziune, UBS-ul din Basel era mult mai mare și dorea să achiziționeze SBC-ul. Numai că imaginea lui a fost terfelită în 1997, când un trader de la Londra a făcut niște pierderi de miliarde în câteva zile. Astfel încât, profitând de ocazie, SBC-ul a cumpărat UBS-ul, dar a considerat că e mai bine să păstreze numele și sigla cu 3 chei al lui Union Bank Swiss. UBS-ul are o poveste destul de lungă. În primul rând, este banca pe care au folosit-o toate puterile și toate statele în al doilea război mondial. Trebuie să știți că Hitler a respectat neutralitatea Elveției nu pentru că n-ar fi putut în acel moment să o cucerească, ci pentru că în momentul în care i s-a tăiat accesul la dolari și la sterline, Hitler și-a dat seama că toate materiile prime pe care putea să le importe sunt plătibile doar în dolari și sterline și nimeni nu-i schimba Reichsmarkurile, adică mărcile celui de-al treilea Reich, cu dolari sau cu sterline. Aliații îl blocaseră financiar. Deși el luase foarte mult aurul pe care îl furase din Ceoslovacia, ba chiar și o parte din Franța, marea rezervă franceză a fost totuși evacuată, în țările baltice și așa mai departe, deși furat, plus aurul pe care l-a colectat de la lagările de concentrare, nu putea fi schimbat într-o monedă care să-i aducă beneficii. Și atunci cum să facă? Foarte simplu. S-a dus cu lingourile de aur, le-a depozitat în UBS, în UBS a primit un credit în franci elvețieni, în baza colateralului aur, cu acel credit în franci elvețieni, francul elvețian l-a putut schimba în sterline și dolari, a profitat de neutralitatea Spaniei și a Portugaliei și prin porturile din Portugalia a reușit să aducă foarte multă materie primă care era nevoie pentru mașina de război germană. Cert e că UBS-ul, văzând la un moment dat că Germania pierde războiul, a întors foaia și la un moment dat nu l-a mai ajutat pe Hitler. Și acest procedeu financiar prin care Hitler reușea să facă ceea ce face Putin acum când reușește să vândă petrolul nu occidentalilor și gazul, ci altor țări, când își cumpără tot felul de nave cu pavilion liberian ca să poată să transporte petrolul, pentru că navele rusești au blocaj în mările și oceanele Europei, cam același lucru făcea Hitler prin intermediul elvețienilor de la UBS în cel de-al doilea război mondial. Numai că lucrurile astea și toate nenorocirile care le faci pentru bani, la un moment dat au și întorsul foii, adică plata. Și plata a venit. Evreii după Shoah au făcut o asociație, Asociația Simon Wiesenthal, și un congres mondial evreiesc care are inclusiv calitate juridică, care a dat în judecată banca UBS, pentru că în banca UBS, culmea,
existau toate depozitele la foarte mulți evrei care au murit la Auschwitz. Murind la Auschwitz, niciun fel de urmași nu a avut procură pentru acele conturi cifrate și banii au rămas în bănci și s-au folosit elvețienii de ei. La fel, marea avere a lui Göring, depusă tot la UBS, a rămas tot acolo după ce Göring a fost executat și familia nu a venit să-și ceară drepturile pentru că n-avea cum. Și uite așa, luând și de la unii și de la alții, și de la victime și de la criminali, UBS-ul după al doilea război mondial era ca întreaga Elveție, care n-avea niciun oraș distrus, n-avea nimic de reconstruit și avea și băncile doldora de bani și mai ales de aur. Congresul evreiesc mondial a reușit să ceară o despăgubire și UBS-ul a trebuit să dea înapoi la un moment dat $1 miliard în lingouri de aur pentru despăgubirea familiilor evreiești care au fost cu acte, cu procese și așa mai departe, au fost delapidate, efectiv, că ăsta e cuvântul, după ce au murit săracele și în lagările de concentrare. Ce face UBS-ul în acel moment? Trimite aurul fără să se uite ce fel de lingouri a trimis. Culmea, unele din lingourile alea erau lingouri făcute din dinții evreilor și cu svastica bătută pe lingou. Pentru că trebuie să știți că UBS-ul la un moment dat, în al doilea război mondial, și-a achiziționat și cea mai mare rafinărie din Elveția. Pentru că toate lingourile alea lui Hitler, ca să poată fi vândute pe piața cealaltă în momentul în care, evident, Hitler n-a mai dat înapoi banii luați credit și pus colateral și atunci, dacă aveau colateral aurul, nu puteau să-l vândă, că s-ar fi făcut de râs. L-au retopit, au pus sigla UBS și, dacă nu știți, să știți că 20% din cantitatea de aur care în lingouri de valoare care se plimbă pe lume au o marcă celebră. Cele 3 chei și scris UBS, adică sigla lui UBS. Bun, toate bune și frumoase, banca rămâne destul de conservatoare, se bazează pe secretul bancar și în timpul războiului rece, cum Ciurihu devenise și un centru al spionilor și al tot felurilor de afaceriși și al banilor murdari, ce să vă spun? Să vă spun că Ferdinand Marcos, dictatorul, a avut bani acolo, că șahul Iranului a avut bani acolo și așa mai departe. Până și anumite firme de comerț exterior românești, din vremea lui Ceaușescu, aveau conturi tot la UBS. Mai departe, după ce acest secret bancar, care a fost supus unui referendum și unde elvețienii n-au vrut să renunțe, pentru că aducea foarte multe beneficii țării și economiei Elveției, a rămas mulți ani de zile, a apărut un bancher de la UBS, de origine americană, Bradley Birkenfeld. Bradley Birkenfeld, după criza din 2008, când, apropo, în 2008 existau două mari bănci în Elveția, Credit Suisse și UBS. Credit Suisse mergea bine că nu-și băgase banii și nu s-apucase să facă afaceri cu subprime. UBS-ul cumpărase pe Paine Webber, o bancă de investiții americană, un fel de Bear Stearns, de Lehman Brothers, care îi va aduce o cantitate imensă de subprime și o va duce în pragul falimentului în 2008, fiind nevoie să o salveze statul cu banii contribuabililor. Culmea e că atunci Credit Suisse n-a făcut altceva decât să contribuie la salvarea lui UBS. De ce vă spun asta? Pentru că dacă nu știi să lași pe cineva să moară, la un moment dat nu te va lăsa să trăiești. Și la distanță de 20 de ani, UBS-ul va înghiți Credit Suisse, culmea, nu cu banii ei, cu bani de la stat. Și asta s-a întâmplat acum 2 ani, dar ajungem și acolo. Până atunci trebuie să știm că după fuziunea între SBC și UBS din 98, după ce a venit criza din 2008, în 2009, Bradley Birkenfeld, care adusese peste 20.000 de americani bogați care își plasaseră banii ca să evite plata fiscului în Elveția, la UBS, și el nu făcea altceva decât să fie plătit în funcție de câți bani aducea, bani negri, s-a dus și a dat banca în gât frumos la ARS,
adică la ANAF-ul american. Pentru că, trebuie să știți un lucru, spre deosebire de ANAF-ul românesc, dacă eu mă duc și îl torn pe Anastasiu că a dat șpagă, sau îl torn pe Anastasiu că a făcut evaziune fiscală și statul recuperează de la Anastasiu 100 de lei, îmi dau și mie 10 lei. Cum UBS-ul a dat lista tuturor clienților americani, ceea ce a fost prima trădare la nivel înalt a secretului bancar, cum tot UBS-ul a fost de acord să plătească fiscului american 780 de milioane de dolari, Bradley Birkenfeld a scris și o carte bestseller pe care vă recomand, Bancherul Diavolului, și a fost recompensat de fiscul american, de IRS, cu 106 milioane de dolari. Este cea mai mare recompensă pe care fiscul american a dat-o unui denunțător, turnător, cum vreți să-i spuneți. Dar fără el n-ar fi recuperat miliardul și numele celor 20.000 de americani care făceau evaziune fiscală și duceau banii în Elveția. Știți bine, mafia, columbienii, toți au avut banii pe undeva până în Elveția. Acum, nu vrem să generalizăm că toți banii sunt la UBS, pentru că nici celelalte bănci nu se ocupau cu altceva. Cert e, cu toate poveștile astea, trebuie să știți că cel mai mare apărător al secretului bancar elvețian, până în 2009, a fost UBS-ul. Cel care a făcut ca aproape să dispară acest secret bancar în ziua de azi, este tot UBS-ul care a început să colaboreze cu fiscul american. După aia a colaborat și cu fiscul german și așa mai departe. Cert e că acum este piața neagră și dacă te duci la UBS să deschizi un cont, indiferent că e cifrat sau normal, primul lucru pe care te întreabă este dacă ai fost rezident american, dacă ai avut green card și dacă ai avut green card te dau afară în secunda 2, indiferent câte miliarde ai fi dispus să aduci. Pe de altă parte, UBS-ul continuă aceste practici și astăzi. Aproape toate firmele care se listează la New York, pe Wall Street, sunt contactate de UBS înainte de IPO și foarte mulți din membrii fondatori au și în ziua de azi conturi la UBS. Dar se întâmplă că în 2022 crapă Credit Suisse. Și crăpând Credit Suisse, statul elvețian nu-și poate permite să piardă după ce a pierdut sectorul bancar și încrederea pe care lumea o are în băncile elvețiene. Și cum nicio bancă elvețiană n-a dat faliment, Credit Suisse trebuie salvat. Dar trebuie salvat cu bani de la stat. Și UBS spune așa: măresc capitalul cu 3 miliarde, cumpăr Credit Suisse, Banca Centrală îmi dă o linie de credit să acopere retragerile mari de la Credit Suisse de 500 de miliarde, iar statul mai dă un cadou de 9 miliarde ca să pot da afară jumate din noi angajați obținuți până fuziune. Adică o cumpăr cu banii voștri. Pentru că sunt singurul care îmi pot asuma pierderile pe care le-a făcut Credit Suisse. Și uite așa în ziua de azi, UBS, care a trecut în toate crizele astea, mai bine sau mai rău, aducând de la pensie pe Sergio Ermotti, vechi manager din anii 2011-2015, când a refăcut banca după criza cu Birkenfeld, l-au scos de la naftalină, l-au repus special pentru fuziune și astăzi UBS este banca number one în lume de wealth manager. Wealth managementul UBS are în gestiune 4,5 trilioane de dolari. Trebuie să vă spun că e mult mai mult decât ce are cele 16 trilioane a lui BlackRock, pentru că BlackRock le are în acțiuni. UBS-ul aceste 4,5 miliarde le are ori în fonduri proprii, ori în fondurile lui de investiții, ori la ordinul clientului. Deci le gestionează. Și este cel mai mare gestor din lume. A bătut și pe JP Morgan și pe HSBC. Unde va duce secretul bancar elvețian? Când va dispărea? Se pare că foarte curând, deja aproape că nu mai există. Și ce se va întâmpla dacă mâine noua bancă creată din fuziunea UBS Credit Suisse, care gestionează 4,5 trilioane, are din nou nevoie de a treia salvare? Nu mai poate salva nimeni. Toți banii de la bugetul Elveției,
dacă Elveția ar lua tot bugetul pe 2 ani de zile, n-ar mai putea salva o astfel de bancă. Și atunci se pune problema, peste 5, 10, 15 ani, la următoarea criză, vom avea și primul faliment bancar în Elveția. Un faliment la UBS va fi de 10 ori mai grav decât falimentul Lehman Brothers. Pe de altă parte, trebuie să mai știți ceva, că a existat o bancă la Hamburg care s-a numit Warburg, Banca SS-ului. Acea bancă a luat activele, s-a dus la Londra în 1946, au deschis banca Warburg SBC, dar acum aveau în spate acționari, foști membri din SS și au dat seama că deși aveau și lingouri de aur, și bani, și clienți, nu poate să meargă înainte. Și au fuzionat și ei. Ghici cu cine? Cu UBS. La un moment dat s-a numit UBS Warburg. Cam asta e povestea lui UBS. Vă recomand cartea Bradley Birkenfeld, Bancherul Diavolului. O găsiți tradusă și în română. Este o veste foarte frumoasă. Birkenfeld a fost de acord să facă și 30 de luni de pușcărie foarte lejeră pentru cei 106 milioane ca cel mai bine plătit turnător din istoria omenirii. Toate bune! Să fii vizibil în 2025 nu e esențial, e obligatoriu. Eu lucrez cu agenția de marketing și publicitate Magic 360 și rezultatele se văd în cifrele pe care le obțin pe TikTok, pe YouTube și pe toate rețelele mele de socializare. Agenția Magic 360 e specializată în podcasturi, e specializată în gestionarea conturilor de TikTok, Facebook, Instagram și YouTube. Intră pe Magic 360, spune-le că vii din partea mea și vei beneficia de o consultare gratuită pentru ceea ce tu ai nevoie. Share, like, subscribe.